astăzi sunt împreună cu Dracula's BS. Spune salut! Bună! În ultimul episod când am jucat Brawl Stars am farmat pe... am vrut să farmez pe Buzz, dar în ultima vreme nu prea mai jucat cu el. În ultima vreme am început să joc mai mult cu Surge. În caz de l-am aproape la Tier, e destul de aproape. L-am făcut pe Daryl și pe Edgar Tier Max. De Daryl cred că știați, dar de Edgar nu. Și Stu mai am nevoie de vreo 200 de trofee. Am luat Egrico. Doar așa, pentru mimuri. Așa că, da. Hai să jucăm. Dracula, vă să spun un pic ceva. Iau vreau să până se încarc, dar finally s-a încărcat. Ok, gata. Erai un pic dat prea tare, așa că te-am dat un pic mai încet. Și de asta te-am spus să spui ceva, ca să văd dacă e destul de bine. Bun. Da. În caz de nu știați, ultimele două videoclipuri le-am făcut cu o aplicație diferită față de cea cu care am făcut înainte. Și din cauza asta nu se auzea la fel de bine, dar am găsit aplicația înapoi. Și... da. Doamne ajută-mă. Frate, e greu cu Surge dacă n-ai primul super. E foarte greu. Cred că toți Surge main-urile mă înțeleg. Crispy, juicy, tender. I just put my newborn son into a blender. Nu! Frate, ai văzut ce dodgere am făcut acolo? Da, la nu-i de da o super. Păi da, că dacă nu mi-l dădeam, mă omora cu dinamita. Dar n-ai dat dodge, că aproape te-au nimerit toate shot-urile. M-a nimerit doar unul, al lui Colet. Apropo, în caz de nu știați, nu v-am spus, am luat True Silver pe Daryl ca să-mi arăt aprecierea. Să spunem. Știți că e destul de greu să joci cu Surge. În ultima vreme am jucat oricum la mai multe trofee, așa că da. Dacă mai auziți alte sunete și nu doar vocea mea sau al lui Dracula's BS, suntem pe apel și din cauza asta se mai aude ce mai e pe la el acasă. Acum e timpul să-mi arăt skill-urile cu Mortis. Frate, l-aveai pe Mortis la 900 de trofee, cum ai ajuns cu el la 800? Pentru că mai ajutat să scad pe el. Ba nu, eu te-am lăsat la 900. Când am jucat ultima oară cu tine. De fapt, nu chiar ultima oară. Bro! Ce greu e în mijloc. Dacă nu reușești să controlezi mijlocul, e greu rău. Bun. Habibi, Habibi, Abu Dhabi, meu cur. Ignorați că am început să cânt. Dar de ce ți-ai dat gadget-ul ăla? Ca să nu mor. De asta. Ăla ți încarcă shot-ul. Știi că gen, eu am gadget-ul ăla care îți dă shield, nu? Da, ăla încarcă shot-urile. Da, știu, dar mi-am dat ăla ca să nu mor și ca să pot să fac superul. Credeam că e cineva aici. Mamă! Mama mia! Bravo. În momentul ăsta nu prea ai cum să supraviețuiești, trebuie să fugi. Apropiați-vă, sfatul claci.
Crispy, juicy, tender. Taci. I just put my newborn son into a blender. Ok, a murit domnul Dietnofula Mula. A murit nenea. Mi! Bro! 2 brawleri pe 1. Și de-abia am reușit să-l omorâm pe ăla. Ai văzut? E un robot la ce te așteptai. Crispy, juicy, tender. I just put my newborn son into a blender. E ultimul meci ajung la 15% din golul meu. Adică? 41.500, golul meu e 50k. Ia aici am speriat-o. E bune. Fugi. Doar fugi. De ce stai? Crezi că poți să mai iei? Da, credeam că pot să-l mai iau. Milan, dacă în caz mă loveau, am damage redus. Vino băiețelul meu. Crispy, juicy, tender. Bro, de ce e așa de greu? Pentru că îți dai gadgetul degeaba. Acolo mi l-am dat în caz de orice. Ai văzut că mă urmărea Nani, dacă mă omora. Îmi dădea 2 shot-uri și mă omora. Nani vrea doar boxul, nu pe tine. Dar dacă vroia să mă ia și pe mine. Asta nu te-ai gândit. Dacă... Da, vreau la remasters. Bro. Da, n-avem cum să luăm aici locul 1. Poate locul 2, dar nu 1. Poate locul 5. Da, ăla e garantat. Ăla e cam garantat. Crispy, juicy, tender. I just put... Aproape îmi făcusem superul. Apropo, nu te duce pe Sergio ăla că are superul. Da, și? Te duci pe el, îți sare în cap, te crapă. Da, Ok, nu. mi-am dat 2 la super. Hai, salut. Nu-mi place, suntem înconjurați. Parcă mie îmi place. Crispy, juicy, tender, I just put my... Ok, nu, nu-mi place. Vină încoa aici, că nu e bine să fiu singur. Dacă eu mă duc eu în față, dar nu vreau singur. Oh. Nu mă duc pe ea care are superul, Shelly. Shelly. Te bat eu astăzi. Shelly. Te-am omorât. Asta este o recompensă. Bă, știi că gen Edgarul ăsta e coechipierul lui Shelly. Da, eu l-am omorât pe Edgar de master, de acolo am luat cuburile. Shelly, don't you know a bunny? Facem noi un bașhaus. Tan, au! Slice and dice! Mamă, ce noroc! Ți-am zis că nu putem lua locul 1. Măcar Edgarul ăla de master cred că la locul 3. Da, cred. Parcă. Dar săracul, m-am dus în mijloc și era 711 și l-am vânat. Da. Acolo ai devenit direct... Bro, din vânat ai devenit vânător. A fost crazy rău. Era 711, am vrea să nu și așa murit. Bro, dar... Deci Surge
dacă, efectiv, dacă nu are măcar un super, e cel mai slab brawler din joc. 4 HP, frate, 4 HP. Fugi! Sau poți să te învârți așa în jur, să nu te nimerească, dar cam pierzi timpul. Nu contează, vreau să stau aici. De ce aici? Bro, mai îmi trebuie încă 2 shoturi. Shelly. Încă unul. Frate, încă unul. Nu te mai duce, că te bate. Dar vreau... Domnule președinte? Slice and dice. Da. La... Cel mai irosit super acolo. Da, superul lui nu e bun. E bun, dar trebuie să ai hyper-ul. Nu, Sau nu. gadget. Da, hyper sau gadget. Gadgetul ăla care le dă free... Ăla care le dă freeze aproape instant. Că fără ăla... E slab. Slab. Bro! Da, nu, aici cred că o să luăm rank 2. Eu vreau să aștept că mă bate. Dau abia 3200 de damage. Ia. Treci. Ok, we are cool. Da. Am murit înaintea ta. Cu o secundă. Bro, eu am... Da, poate vreau. Oh my god. Vrei să jucăm la mai puține trofee? Nu. De ce nu? Pentru că vreau să te ajut să-l bagi pe ăsta în Termax. Ok. Dacă jucai așa cum joc eu și eu aș juca cu Search, probabil eu l-aș face Termax, că știi că am skill cu el. Da, dar eu sunt mai bun pe Search decât pe Stu. Da, și-o mai bun. De fapt, și-o bun pe Search. Da, dar tu ești, să zicem, cam egal, dar eu sunt mai bun pe Stu. Ăla are skill-ul. Bro, ia ce faci. Ia, bro, Dynamite. Like, miau, Dynamite. Ok. N-a avut sens să-mi dau gadgetul acolo, dar în fine. Bună. Dumiți de acasă. Mă las de Brawl Stars și mă apuc să joc mai mult Roblox. Suntem înconjurați. Bă, deci draculase. Oricum eu am jucat mai mult Roblox pe contul ăsta de gaming. Mai bine mă las de Brawl, că mor în continuu ca un Bro! Tu ai văzut cât de low l-am lăsat pe ăla? De ce te-ai dus la luptă? De ce? Să-i dea ceva buff, că se încarcă prea greu. Bro, ești un brawler care are atac de tip fugă. E bine să ai încet, că altfel fuge în continuu. Acum chiar e balanced. Mortis. Dar trebuie să-i dea un buff în care să-i încarce din 3 sau 2 shot-uri super. Nu, știi ceva? Un buff ar fi să-i crească cu 10% reload speed-ul. Ar fi destul. Săracul Byron. A avut o viață frumoasă. Bă, Shelly. Don't know a bunny. Facem noi un bașhaus. Pam pam pararara. Pararara. Ești mor, nu? Nu, supraviețuiesc. Shelly. No, don't know a bunny. Facem noi un bașhaus. Bro, dar știi ce e nasol la Shield? La Shield-ul ăsta? De la Surge. Că după un hit ți-ai pierdut Shield-ul. Păi da, ăla-i... Da, nici nu m-am nimerit.
Nu, vreau. Frate, mai îmi trebuie un shot să mă fac level 3. Mă duc pe mijloc. Cel mai probabil o să mor. A, gata, nu, știu unde e. Știu unde e. Bun. Mamă, ce dodge am făcut la super, cu super. Bă, am pus o finally 800 pe squid. Bravo. Bro, mie mai îmi trebuie 2 sau 3 win-uri și fac silver 2 pe Surge. Tu poți să întreți recordul cu squid? Nu cred. Bro, Record și de win. știi ce s-a întâmplat pe Nulls? Au băgat mutații, Hypercharge-ul lui Hank, și, dar când Hypercharge-ul l-a dat la final, când a crezut că au dat destul damage, și dădeau damage în continuu. Oamenii mei au făcut aproape 1.000.000 damage. Cum de știu că o să fie acolo? Învață-mă căile tale. Te rog. Ei, mă spawnești. Am dat dodging destul, crede-mă. Ok, ești cool. Nu, nu, nu. Du-te în stânga. Ce ai spus? Cred că e bine. Ok, cred că e bine să te duci acolo. A plecat, yay! Hai să-mi bată. Bun, dacă mergem, o să-mi dau shield-ul. Nu? Stai. S-a făcut... Bă, dar timp când ai shot-uri puține, cum adică așa, un shot, două. Banii de fapt, un shot. Ai grijă. Da, nu mă mai duc la luptă. Ah! Uite, de asta am zis când o văd pe Shelly să-mi dau superul. Am încercat să te ascult și am murit. Săracul Col a avut o viață frumoasă. Bro, Colt a fost omorât de vreo 2 ori. Da. Odată le-a omorât tu și sunt mort. Ba, nu? No. Cred că mi-am mirosit hyper-ul sau am omorât pe cineva. Nu? Ai omorât, da, mi se pare Perico. Hai, Dar nu... Bă, uite, pe tine te spawnezi aici. Tu ia-le pe alea 2 și eu le iau pe ăsta. Bun. Ok, hai, dă-i, că prea mult. Stau, știi ce mai stai. Dăm să stau aici. Da, ok, asta era speranța noastră, dar am cam ratat-o. Frate, aproape l-omorâsem. Mi-am făcut al 2-lea super. Trebuia să sar pe el și să-l omor. E, da, sunt... Încă un win și îl fac silver 2 pe Surge. Doamne, ajută-mă. Dacă câștigăm meciul ăsta, te declar mai pro decât Eric la Brawl Stars, chiar dacă erai deja. Ok. Deci ți-am zis să nu spui nume, frate. Singura cerere, nu spune nume. Dar nu ți-am spus numele. Da, ok, și ceva, de acum încolo nu mai spune numele la nimeni. Doar dacă e nume de YouTube sau te referi la colegul 1, colegul 2. Să zicem. Că, totuși. Că, da. Slav. Ok, era să mor. Bro, eu am luat toate shoturile, l-am mâncat, deci ca pe pâinea caldă, frate. Bro, aia dacă dă să Și l-a dat. Tun. Bun! Loc 1. Și Silver 2. Bun. Încă 53 de trofee, frate. Stai un pic să-mi iau reward-ul. Cei 2000 de bănuți.
Bro. Trebuia la toți brawlerii, dacă faci mastery, să-ți dea același lucru. Că te-ai chinuit la fel de mult. Nu trebuia să nu contezi de raritate. Că nu-i de parcă e mastery mai puțin la o rară și mastery mai mult la o legendară. E exact la fel. Adică cam degeaba faci diferența. Eu aș vrea să se facă mastery ca la Buzz Lightyear. Da, ar fi efectiv. Aia era doar jumate din mastery. Nu era chiar jumate. Păi, ba da, că ca să termin mastery-ul era o jumate și puțin. Bro, eram înconjurați. Asta nu avem cum să o câștigăm. Exact ce am zis. Imposibil. Înapoi mai trebuie că 61 de trofee. Apropo, nu cumpărați Nerd Squeak, că e pay to lose. Da, Nerd Squeak. Nu skin-ul la măr. Skin-ul care s-a băgat în update-ul ăla cu Space, în care au băgat Kenji-ul ăla care era Jedi cu lightsaber. Skin-ul ăla care s-a băgat atunci pe Eevee e pay to lose. I se vede pe la super când o să iasă puiuleții. I se vede efectiv. E un glitch, cred. Bro, aici sunt 2 cuburi gratuite. I mean, dacă nu le ia nimeni, nu te supăra dacă iau. Oh! Bun, nenea Brock. Am omorât un glitch de 10 power cube-uri. Nu. Era aproape să mor și spike-ul ăla venea la mine. Aproape muream. Da, vreau să mor. Bro. Cel mai bun bro. Ajutor? Ajutor? Eu sunt aici, tank, îți iau tot damage-ul. Doar pleacă de acolo. Hai pe mijloc. Nu-i nimeni aici. Uite mai gripul ăla care l-am omorât. Bă, cum are o bucată de salivă mai multă viață decât un robot făcut din metal? Cum ești tu mai rezistent decât mine? Bă, vrei zic ceva? Sănătate, man. Bă, deci am aruncat fără să văd un gadget de la dealul Squeak. Bro, nici n-am văzut, am omorât o Piper. Bro! Bă, am murit cu 13 cuburi. Și am și power 3 sau 4 la tire. Like, frate. Oh. Mă lași pe mine să iau kill-ul. Bun. Hai că ți-am dat revenge, am omorât-o eu. Bro, am omorât tot lobby-ul. Am făcut 10 kill-uri în total amândoi.